Salutare tuturor, eu sunt Exposilius și bine v-am găsit la un nou video unde astăzi o să jucăm jocul Higher Lower Game. Unde în acest joc până și scrie subtitlul What gets Googled most? Ce are cele mai multe căutări pe Google? Acum, hai să dăm butonul de play și hai să jucăm. Bine. Mafia 3 are 1 milion. Hai să vedem Chicago Bulls dacă are mai mult. Deci trebuie să alegem ori higher, ori lower. Eu o să aleg lower. Nu am prins-o acum. N-am ghicit-o. Următoarea. Golf. Cred că are mai puțin Nintendo. Yes. Am ghicit-o pe asta. Hai să vedem. Marvin Gaye și Nintendo Wii. Cred că are mai puțin. Puteam să o prind pe asta. Toy Story cu Bret Hart. Cred că Toy Story câștigă. Yes. Am ghicit-o pe asta. Audio câștigă. Bun. William Shakespeare cred că nu are mult. E egal. Wimbledon. Nu prea e căuta Wimbledonul. Baltimore Orioles și Wimbledon. Wow. Asta care e bună. Cred că Wimbledon câștigă. Yes. World Hunger. Bă, dar cui interesează de foamea în lume? Radiohead are mai mult. James Brown. Cred că James Brown câștigă. Și acum mi-a apărut o reclamă. Nu pot să cred. Cu Lidl. Cui interesează de Lidl? Uite și pe PewDiePie. Mai țipă și el după ce și-a dat un jumpscare. De capul meu. Egipt și cu Lionel Richie. De asta n-am auzit, dar cred că Lionel Richie are mai mult. E egal. Ăsta are mai puțin. Tot egal. Gareth Bale. Cred că are mai mult Gareth Bale. Da. Am dreptate. Tokyo. Are mai puțin Tokyo. Haine cred că are mai mult. Și acum iarăși o reclamă de la Lidl. Deci nu se poate. De ce nu mai reclamă cu Lidl? De ce? Ok. Are, Franklin și beach volley. Cred că beach volley câștigă. E foarte greu ca să știți jocul. Aici ar trebui să ghiciți. Mai mult. Greci cu Miley Cyrus. Miley Cyrus câștigă. Cine nu știa asta? Oxfam. Da. Este o chestie cu animalul bou. Nu nimic. Finding Nemo. Chiar cu o poză adevărată a peștelui Clown. Nu prea mi se pare. Mi se pare chiar foarte tare poza, dar nu cred că câștigă. Ba da. Și acum iarăși poza asta. Deci cam asta ar fi până acum cu Higher Lower. Dar ca să știți, eu nu o să închei aici videoclipul, o să continui la un alt joc, tot într-un fel Higher Lower, doar că este cu YouTube. Ne vedem puțin mai încolo. Bine v-am regăsit tuturor și aici ne aflăm la Tuber More or Less, unde aici aflăm cine are mai mulți subscriberi, abonați, cum să zic. Deci acum o să începem cu țara noastră, care având 19 la top, de ce nu dă? De ce nu pornește? Oare? Gata, s-a pornit. Movie Insights. Ceea ce nu știam despre canalul Movies Insights, nu știam că aceștia sunt români, chiar dacă fac videoclipuri în engleză. Hai să vedem. Bromania sau Movie Insights. Cred că Bromania are mai puțin. E Rafael câștigă,
care are 1 milion. Bianca Adam câștigă. Zaya Fet nu, are mai puțin. Unguru Bulan. Un canal foarte tare de comedie, dar are mai mulți. La ăsta are mai puțin. Yes. Big Man România. Pe care mai puțin. Grand Pichet. Tare. Hai să vedem. Start New Game. Nane Mernic, Rotera, Music Official. Ales. Bă, hai să ne ducem și la un alt topic. De ce tot îmi arată chestii cu Lidl? Hai să ne ducem la Tops of the World. Să vedem oamenii cei mai populari. The Kate Klepke care mai puțin. Nu câștigi. Deb Ryan Show sau această chestie de sus. Cred că Deb Ryan Show câștigă. Yes. Small Second Channel are mai puțin. Eram pe aproape. Ei, te-ai întors, Grumpy. Să vedem, Vicky Star 1, 2, 3. Sau YouTube Spotlight. Cred că Vicky Star câștigă. Mamă, chiar are ceva. YouTube Spotlight. Bă, știi ceva? Bă, deci eu caut acum. Oare de când e? Și despre ce e vorba în aceasta? Ok, hai să vedem. YouTube Spotlight. Dar oare aceștia ce fac? Sunt tot fel o chestie de YouTube unde pune chestii de la alții. O să aflu eu mai mult și o să vă spun eu mai curând. Hai să ne întoarcem. Bine, Team Coco sau Furious Speed? Cred că Team Coco câștigă. Yes. Și următoarea, Bethany Mota. Cred că are mai puțin. Da. Deci hai să vedem. Hai să vedem la chestii cu games. Markiplier, desigur că câștigă. I Has Cupcake nu câștigă contra lui. N-are cum. Nici Landstorm nici contra ei nu câștigă. Jump are chiar destui, dar nu cred că are mai mulți de el. Mamă, chiar are de ceva. Hai să vedem. Universe. Typical Gamer. Cred că are mai puțin Typical Gamer. Nu, n-am ghicit. Hai de capul meu. Un japonez, un chinez, un thailandez, nu știu ce. Dar tot nu pasă. Mike Fox sau Buzzy Bean 11. Cred că Mike Fox are mai mult. Deci, ce să vă spun eu? Aici se termină videoul meu pe care l-am înregistrat acum. Ce pot să zic eu acum? Sunt decât 3 cuvinte: like, share, subscribe. Eu acum vă aștept în următorul video care va fi nu știu când, dar o să mai spun încă o dată cele 3 cuvinte: like, share, subscribe. Ce pot să zic? La revedere!